Vedem în parc. Să facem.
onorat public, stimați locuitori ai raionului Șoldănești. Astăzi, noi șoldăneștenii marcăm două dintre cele mai frumoase și importante sărbători naționale ale Moldovei. Ziua Independenței și Ziua Limbii Române, care se sărbătoresc anual la 27 și respectiv la 31 august. De fiecare dată, aceste sărbători inspiră în sufletele miilor de compatrioți speranțele schimbării în bine a Republicii Moldova. Doamnelor și domnilor, președintele raionului Șoldănești, Nicolae Mândru. Viceprimarul orașului Șoldănești, Vadim Groza. Blagocinul bisericilor din raionul Șoldănești, protopop Mitrofor Vasile Rotari. Șefa adjunct a Oficiului Teritorial Orhei al Cancelariei de Stat a Republicii Moldova, Aurelia Condrea. Ceremonia festivă prilejuită celor 32 de ani de la proclamarea independenței Republicii Moldova se declară deschisă. Ziua Independenței este ziua în care sărbătorim adoptarea declarației de independență. Onorăm drapelul de stat al Republicii Moldova. Și domnilor, președintele raionului Șoldănești, Nicolae Mândru. Stimați locuitori ai raionului Șoldănești, onorate asistențe, astăzi marcăm două din cele mai frumoase și importante sărbători naționale. Ziua Independenței Republicii Moldova și limba noastră. Sunt mai bine de trei decenii de când, prin voința poporului țării noastre, ne-am declarat independenți. Act istoric consfințit la 27 august 1991 de Marea Adunare Națională și de Parlamentul Republicii Moldova. Această zi are o încărcătură simbolică specială pentru noi, ce ne unește în jurul ideii de libertate, de solidaritate, ne inspiră încredere și speranță într-un viitor senin. Parcurgând acest drum, tânărul stat a avut de înfruntat numeroase dificultăți și a rezistat multor provocări, care în mod repetat constituie mărturia prețului mare pe care suntem obligați să-l plătim pentru libertatea noastră și aspirația spre democrație. Avem obligația morală să apreciem astăzi patriotismul și spiritul de sacrificiu al acelor eroi care, conduși de puternice sentimente naționale și umane, au purtat o luptă necontenită în numele libertății și al independenței noastre, opunând rezistență forțelor separatiste în războiul pentru apărarea integrității și independenței Republicii Moldova. Ei sunt adevărate repere morale pentru generațiile ce se succed. Avem datoria de a vișnici amintirea de aceea rog să ținem un minut de reculegere în memoria lor. Vă mulțumesc!
Această aniversare a independenței Republicii Moldova o întâmpinăm cu mândrie și încredere în propriile forțe, fiindcă am rezistat tuturor presiunilor în acești ani de independență. Doar prin muncă, mobilizare și disciplină, prin consolidarea întregii societăți, reușim crearea unui mediu stabil de liniște și cu un trai mai bun și mai civilizat. O incontestabilă valență istorică prezintă și evenimentul de proclamare la 31 august 1989 a limbii române ca limbă de stat. Limba este cheia fermecată cu care discui o țară și cunoști un popor, o pătruns de la rădăcini până la în prezentul în care te afli. Cu dragoste și respect față de strămoșii noștri, față de cei care au luptat pentru eternitatea graiului, tradițiilor și simbolurilor naționale. Vă îndemn pe toți să păstrăm în continuare cea mai de preț comoară a neamului, limba română, căci limba este bogăția spirituală a națiunii, este tezaurul cel mai prețios pe care îl moștenesc copiii de la părinți, cadoul cel mai sacru lăsat de generațiile trecute și care merită să fie păstrat cu sfințenie de generațiile ce-l primesc. Să ne mândrim că avem o limbă atât de frumoasă, melodioasă și dulce, și să luăm mereu aminte că prin ea se clădesc toate bogățiile noastre, materiale și spirituale. Odată cu revenirea la graiul matern, acea comunicare fără de care nu poate să existe o cultură, o societate sau o civilizație, s-a reafirmat voința firească a neamului de a putea vorbi și a scrie nestingherită în limba străbunilor. Deci, să rămânem credincioși rădăcinilor noastre, să luptăm în continuare pentru dezvoltare și prosperitatea acestui neam, pentru regăsirea noastră în spațiul european, spațiul legitim al spiritualității noastre, pentru diversitatea și integritatea culturii naționale, pentru unitatea neamului, pentru demnitatea de a fi oriunde ne-am afla, cetățeni ai Republicii Moldova, și pentru a continua să visăm și să gândim în limba română, limba pe care ne-a lăsat-o strămoșii noștri, astfel demonstrăm lumii întregi că țara noastră are viitor. Cu siguranță, astăzi este o zi importantă, de o importanță deosebită pentru istoria neamului nostru, care ne motivează să fim mai uniți ca oricând și să apreciem eforturile fiecărui dintre noi, care zilnic, prin activitatea sa, contribuie pentru ca Republica Moldova să fie mai puternică, mai frumoasă și mai prosperă. Însă pentru a atinge aceste obiective, cu toții trebuie să reconfirmăm prin muncă și atitudine patriotică independența țării în fiecare zi, în fiecare oră. Stimați concetățeni, astăzi îmi exprim recunoștința tuturor celor care au contribuit la consolidarea statalității și suverenității Republicii Moldova. Întreaga noastră recunoștință se îndreaptă astăzi către cei care muncesc pentru ca Republica Moldova să devină o țară prosperă în Uniunea Europeană. Învățători, medici, agricultori, militari, polițiști, oameni de afaceri, studenți, funcționari, etc. Tuturor vă aduc sincere mulțumiri și vă exprim felicitări din toată inima cu prilejul Zilei Independenței. Fie că activitatea dumneavoastră să vă inspire spre noi realizări și să vă asigure un viitor demn, liber și prosper, alături de familie, aici, în Republica Moldova. Vă doresc multă sănătate, bunătate, perseverență, curaj și încredere în zile de mâine, pace, cer senin și noi realizări în munca dumneavoastră pe care o faceți în serviciul societății și într-un binele concetățenilor noștri. Să fim mândri de țara în care ne-am născut și de limba pe care o vorbim. La mulți ani, Republica Moldova! La mulți ani, șoldănești! Domnule președinte, vă mulțumim mult! Mesaj din partea primăriei orașului Șoldănești, viceprimar Vadim Groza. Dragi locuitori ai orașului Șoldănești, stimați oaspeți, vă salut cu drag în zi de mare sărbătoare, Ziua Independenței, ziua în care Parlamentul a dat declarația de independență a Republicii Moldova. Poporul Republicii Moldova și-a asumat prin acest act responsabilitatea de a-și păstra suveranitatea și independența, de a constitui un stat democrat, liber să-și hotărască prezentul și viitorul, fără niciun amestec din afară, în conformitate cu ideologia și năzuințele
sfinte ale poporului nostru. În acești 32 de ani de independență am muncit toți împreună, inclusiv și noi șoldăneștienii, pentru consolidarea și societății, pentru consolidarea societății. Astăzi suntem independenți și reușim să realizăm multe lupte și inclusiv lupta și criza economică. La mulți ani, Republica Moldova! Vă mulțumesc! Domnule viceprimar, vă mulțumim! Doamnelor și domnilor, blagocinul bisericilor din raionul Șoldănești, protopop Mitrofor Vasile Rotari. Un stimate domnul președinte, un stimate domnul viceprimar, stimată audiență, astăzi pentru Republica Moldova este o sărbătoare deosebită și anume o sărbătoare laică, unde ne duce în primul rând cu gândul către Bunul Dumnezeu pentru a-i mulțumi pentru toate darurile pe care ni le face nouă, pentru țara noastră, pentru fiecare cetățean în parte. Mulțumim celor care au contribuit pentru apărarea independenței Republicii Moldova, să le mulțumim tuturor și noi generații și le dăruim și ne rugăm ca Bunul Dumnezeu să-i unească într-un gând, într-o credință și într-o neam. Vă urez la toți sănătate, bucurie și să ne rugăm Bunul Dumnezeu ca să ne apere și în continuare țara noastră, să ne apere familiile noastre și să ne unească pe noi ca o familie mare unită. La mulți ani, Republica Moldova! Preacucernice Părinte Mitrofor, vă mulțumim! Șefa adjunct a Oficiului Teritorial Orhei al Cancelarei de Stat a Republicii Moldova, Aurelia Condrea. Stimați cetățeni ai Republicii Moldova, vă felicit în această zi frumoasă și cu acest prilej important pentru țara noastră, Ziua Independenței Republicii Moldova și Ziua Limbii. Această sărbătoare va aparține dumneavoastră, stimați cetățeni, acestei palme de pământ înfloritoare. Ce poate fi mai demn ca să poată fiecare să-și decidă singur soarta și viitorul? Acum, ca niciodată, ne dorim un viitor pașnic, prosper, în cadrul familiei europene. Numai așa, fiecare cetățean al țării noastre poate să se simtă liber, protejat și cu demnitate. Onorăm eroii care au apărat integritatea Republicii Moldova și cinstim sacrificiul celor care și-au dat viața pentru independența țării noastre. Vă transmit tuturor urări de sănătate, curaj și prosperitate, să fim uniți pentru țara noastră, să o iubim necondiționat și să devenim cu adevărat europeni, dar și hotărâți în apărarea valorilor naționale și a limbii noastre frumoase. Să nu uităm niciodată de unde am pornit. La mulți ani, Republica Moldova! Și în acest context sunt onorată să să discernez diplomele de recunoștință din partea președintelui Parlamentului Republicii Moldova, Igor Grosu, participanților la luptele pentru apărarea integrității țării noastre. Și invit în scenă pe domnul Alexei Crăciun, veteran de război, participant la acțiunile de luptă pentru apărarea integrității și independenței Republicii Moldova. Dacă este, vă rog să vă apropiați, dacă nu, o să îi o transmitem. Domnul Igor Sârbu, veteran de război, participant la acțiunile de luptă pentru apărarea integrității și independenței Republicii Moldova. Vă rog să vă apropiați. Domnului Andrei Sarmaniuc,
veteran de război, participant la acțiunile de luptă pentru apărarea integrității. Domnului Marcel Cojocari. Marcel Cojocari, veteran de război, participant la acțiunile de luptă pentru apărarea integrității și independenței Republicii Moldova. Alexandru Vișniovi, veteran de război, participant la acțiunile de luptă pentru apărarea integrității și independenței Republicii Moldova. Și domnului Andrei Bulat, veteran de război, participat la acțiunile de luptă pentru apărarea integrității și independenței Republicii. Vă mulțumesc! La mulți ani, Republica Moldova! Pace și sănătate și un cer senin vă dorim la toți! Vă mulțumim mult! Doamnelor și domnilor, ceremonia festivă dedicată sărbătorilor naționale, Ziua Independenței și Ziua Limbii Române, se declară închisă. Onorăm drapelul de stat al Republicii Moldova. E însăși sufletul neamului nostru. Este tot ce avem mai scump noi, băștinașii, acestei guri de rai, de care ne leagă totul. Strămoșii, părinții, copiii, amintirea de copilărie, satul natal și casa mea de acasă, după cum a dezmerdat-o marele nostru poet Dumitru Matkovski. Avem obligația morală să apreciem astăzi patriotismul și spiritul de sacrificiu al celor care, conduși de puternice sentimente naționale și umane, au purtat o luptă necontenită în numele libertății și al independenței noastre. Le transmitem respectul nostru. Laiul meu moldovenesc, doina noastră bună, dragii mei, ridicați drapelul sus, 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 sus! Să ne vadă toată țara că e sărbătoare, așa e frumos! De la nord, de la sud, ghilele zi-n floare, neamul meu străbun, eu pentru tine cânt. Aici e țara mea, Moldova, pe acest pământ noi ne-am născut. Aici e țara mea, Moldova, aici e țara mea, Moldova, pe acest pământ noi ne-am născut. Aici e țara mea, Moldova, pentru tine doi n-am socrit. Sus, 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 tricoloro! Într-o palmă de pământ, țara mea, tu ești cu nume frumos de Moldova. Aici e țara mea, Moldova, pe acest pământ noi ne-am născut. Aici e țara mea, Moldova, pentru tine doi n-am socrit. Aici e țara mea, Moldova, pe acest pământ noi ne-am născut. Aici e țara mea, Moldova,
mulți ani, sara mea, la mulți ani! Dragii mei, și dacă, nu știu, doriți acolo așa mai la umbră, unde e mai răcoare, unde adie și vântul, să încercăm să jucăm și o horă frumoasă, e sărbătoare. Hai, împreună cu întreg neamul nostru, hora moldoveanului, hora celor din Șoldănești. Hai că e sărbătoare și vin și eu, hai! Hai, sus, sus, cine mai îndrăzneți? Și eu amai.